Hai, arată paharul. Băi! Nu e ceva cald. E din mocul. Băi! Că mă muiești, șeful banilor! Băi! Nu ce mai mult! Ce bă? Bă, mică! Bă, fiți tare! Fiță! Ce-mi vreau să fac, am știut-o, paharul cu tine. Bă, până dacă mai două la două. Ce până, mă uite cu ea, mă uite cu ea. Să uitești tu? Dă-l-mi pula mea să bea. Dă-l-mi tu, dă-mi cu omul. Bă, bă, umblă și tu să le găsesc. Stai, bă, la 2, la 3, la 5, la pula mea. Bă, bage-o marea, că nu-i morală, orașul și mătura de bea, cu toată bună la afară. Bă, nu, facă pe aia, am plecat din țară, pula mea, să mă duc. Da, mă, da, din țară, plecat în țară. Băi, nu vezi ce mă spune, băi, am zis ce mă spune, stai, pula mea. Unde îl scoți? Unde fac? Ce nevoie de mă atâta? Hei, lasă banii ăsta.